Dar apropo de restricții și de astea, e adevărat că la un moment dat ai încercat să aduci din țară carne de porc și la aeroport aici au verificat bagajele și au scos-o? Nu, Budescu e cu asta. Budescu a încercat să facă un grătar, un ceva? Când era la Șabab, da, când era la Șabab. Dar i-a dat, parcă fiul a venit din țară odată și când i-a dat un geamantan a cărat fiul, zice, bă, dar ce-i pus în el încolo? Și tăiase un porc și îl băgase înăuntru. Îl băgase bine, tranșat, da. Și la... Nu, n-a avut probleme, nu s-a... Nu, asta, dar riști să... Nu cred că la carne... Bine, dacă te duce la restaurant și m-aș duce cu niște carne de porc, ea zice, pune-mi o pe grătar sau astea, și-ar da seama imediat și nu ar accepta, înțelegi? Ceea ce privește alcoolul sau medicamente, dacă vii, de exemplu, pe mine, eu am o trusă de medicamente care eu cu mine... O țin cu mine de stomac, de durere de cap, de orice se poate întâmpla, știi? Și prefer să-mi iau de la mine din țară, fiindcă aici există acea substanță. Alte dozaje, poate. Dar, nu, diferite ca nume, ca astea, și nu știu ce mai conține. Și mi-e frică. Tocmai asta mi-am adus și un doctor. Eu mi-am adus doctor din România, doctorul care am lucrat la Rapid, care am luat campionatul, și un doctor foarte bun, ca să am siguranță, nu pentru mine, dar și pentru jucători, și că având 7 străini, să nu avem probleme cu doping, cu ceva de genul ăsta. Și de asta spun, am o bocceluță abia cu medicamente. Și odată m-am oprit la vamă când am trecut și mi-a zis, ce faci? Păi zic, sunt medicamentele mele de uz normal. Sunt și două... ți l-a oprit? Nu, m-au lăsat să trec, dar m-au întrebat, iar la alcool, dacă te-ar prinde, indiferent. Toleranță zero pentru alcool. Nu există așa ceva, dacă te prinde. Și dacă ai e clar că este pe piața neagră, există. Sunt oameni care îl fac și care îl produc, dar îl produc, nu știu cum, unii își făceau, auzeam că își fac pâncadă. Își puneau, cumpărau suc din ăsta de mere. Cum se făcea pe vremuri și pe la unii, din pufoaică și din... Da, suc de mere, nu știu cum îl fac, nu știu ce. Și fac tot felul de băuturi, sunt, nu știu, nigerieni, nu știu ce nație, și care îl vând pe piață. Dar îți dai seama, nu știi ce bei, ce astea, și dacă te-ar prinde, de exemplu, mai sunt controle așa între orașe și te trage pe dreapta și te-ar prinde și astea, riști să fii închis.